Salut! Am primit un pachet surpriză de la Pharmacy și aș vrea să-l deschidem împreună să vedem ce se află înăuntru. Am adus aici și instrumentul muncii. După 1000 de ani am reușit să-l desfac și eu și aparent nu mă pricep deloc să desfac pachete pentru că am desfăcut partea care nu trebuia, dar nu-i nimic. Hai să vedem ce se află înăuntru. Pe aici se deschide. Nu-mi vine să cred. Stați că vă arăt și voi. Am primit toate aceste produse, nu-mi vine să cred! Le vom deschide împreună, bineînțeles. O monstră de parfum! Avem una pentru femei și una pentru bărbați. Avem aici o mască neagră. Aici să vedem, avem un ruj. Oh my god, ce frumos e! Hai să-i facem și un swatch. Oh my god! Nu-mi vine să cred! Uitați-vă ce pigmentație are, ce roșu nebun! Ignorați unghiile mele. Wow! Și fimea a desfăcut acest rimel. Wow! Super, super genial! Clar, e un ruj nebun, uitați-vă, rămâne mâna pătată, deci nu cred.